Hai că deja am petrecut ceva, avem ceva vechime în oraș, câteva zile, asta deja e a treia zi. Și hai să facem așa un pic de review asupra orașului, asupra ce am văzut. Cum ți se pare Napoli? Păi, pentru mine este destul de clar. Așa. Partea din vest este mult mai mișto, pentru că e mult mai curat. Și totul arată mult mai bine. Clădirile sunt întreținute. Măi, eu zic să nu te șoselele- grăbești, că suntem pe stradă momentan. Nu suntem în, adică Păi strada da, am mers principală. și ieri. Nu mă refer doar astăzi, am mers și ieri Ok, în ok, jumătatea da, cealaltă a da, orașului. da, ok. Unde am observat același lucru. Chiar dacă acum În zona de oraș de sus, vrei să în zici? zona de sus, care tot Da. spre vest este. Da, da, Tot în vestul orașului. Da, da. Dar mai nord-vest. ok, Care la fel mi s-a părut foarte diferită de ok. zona în care stăm noi, adică centrul istoric Cartier, de da, est, da. de gara centrală. Da. Și da, mă rog, cam asta ar fi concluzia pentru mine. Zona Dar- aia de est este mai... Orașul în sine, atmosfera, oamenii, mâncarea, apropierea de Mediterană, ploaia, vremea, clima, cum ți se pare? Aia, vremea, Oamenii ăștia cu scutere, enervanți. Ia ce frumos să vedem acolo. Acolo se vede, ăla-i portul. Ok, hai să vedem. nu suport mașinile, Traficul intens, haotic, da. nu suport motocicliștii, Tot din categoria trafic scuteriștii. haotic. O să am coșmarul cu asta. Ok. Oamenii, cel puțin pe zona aia în care stăm și noi, adică zona de est, sunt Da. cei care au afaceri și din astea, sunt foarte gălăgioși și mi se pare așa, nu știu, vino încoace, îți dau eu să mănânci, nu știu ce, de bazar așa, situația. Da. Și nu-mi place chestia asta. Da. Eu din ăștia. Ei, nebunilor! Aveți grijă! Porumbei? Bă, nu se dau! Așa. Sunt dezamăgită de pizza. pentru De că pizza, da. Mă așteptam. Visul meu Uite era... Casa Infante. Da, am mai văzut una mai încolo, mai mică. Da. Visul meu era că venim aici și băgăm niște pizza, dar n-am mai mâncat în viețile noastre. Și am fost super Deci să le dezamăgită, pomenim toată viața. pentru Da. că în mintea mea era altceva. Da. Și m-am convins că este o textură ciudățică, elastică, care nu prea îmi place, elastică care nu-mi place. Da. Mult mai gumos decât mă așteptam eu să fie aluată și foarte umed. Ok, deci pizza nu. Sunt dezamăgită. Ai intrat în detalii așa. Da, Așa, din cauza- iarăși, da, ești Din foarte cauza că dezamăgit. asta era... Ok. Atmosfera ca oameni de petrecere, ca oameni gălăgioși, ca oameni, ca italieni, aceeași ca peste tot. Ploicica că am fost în toate zilele, na, suntem aproape de Mediterană, este și iarnă. Dar temperatura este bună, 15 grade, E cald. dar na, specific apropierii de mare. Ce să zic, gălăgie, trafic nebun. Dacă vă place treaba asta, ăsta e orașul vostru. Cu mâncărica, pe partea de patiserii și de dulcegării ne-am făcut pofta și o să ne mai facem. Avem de gând să mergem la niște canoli aduși din Palermo, direct din Palermo. O să-i vedem cât de curând. Casata vrem să luăm, care tot așa se spune că e adusă direct din Palermo, direct din Sicilia. Iar dulcele chiar sunt top. Dar ce am mâncat pizza și cam pizza am mâncat. Poate să mâncăm și paste să vedem. Niște raguri, niște ceva. Sandwich-uri de acolo cred că stau mai bine la capitolul ăsta. O să mai vedem. Cam asta e review. Hai că deja am ajuns într-un punct de răscruce. Vedem pe unde o luăm și mai discutăm pe urmă. Ne aflăm în curtea interioară al Palazzo dello Spagnolo, care e un palat baroc din secolul al XVIII-lea, faimos în mod special pentru scara sa monumentală în stil aragonez, un exemplu de arhitectură urbană napolitană, construit mai precis undeva pe la începutul anilor 1700, proiectat de arhitectul Francesco Antonio Picchiatti pentru un diplomat spaniol, în contextul în care Spania avea o influență semnificativă asupra regatului Napoli. Unul dintre cele mai impresionante elemente ale Palazzo dello Spagnolo este scara aceasta monumentală, o scară în spirală largă care se răsucește pe mai multe nivele ale palatului și este decorată cu balustrade fine și detalii ornamentale. Într-adevăr superbă
superbă această scală. L-am văzut și pe domnul, cum îl cheamă pe ăla? Dalin? Alin? Alin, tu ești? Așa, domnule. Piazza Cardinale Sistoriario Sforza este un alt punct interesant de atracție, pentru că aici avem obeliscul, undeva în stânga, obeliscul lui San Gennaro, lui Sfântul Ianuarie, undeva în sus cu statuia lui. În partea dreaptă este și domul pentru bazilica sau capela Comorii de la Sfântul Dom, de la domul din Napoli. Se poate vedea dacă vii un pic mai încoace, se poate vedea domul capelei. Înainte, zona asta reprezenta de fapt intrarea principală în dom, dar după ce s-a mărit strada Via Duomo, n-a mai putut fi folosită ca intrare principală și tot în piața aici, în această piațetă, mai avem și un alt punct de atracție interesant, care este această biserică Piemonte de la Misericordia, pe numele ei. Aici se adăpostește tabloul lui Caravaggio, Sete Opere di Misericordia, cele 7 acte de milostenie, care este unul dintre cele mai importante lucrări ale sale, Caravaggio fiind unul dintre cei mai mari pictori ai barocului italian. Expus în interior aici avem această pictură. Hai să ne continuăm drumul. Pe Via Duomo, strada pe care ne aflăm acum, se află și, bineînțeles, Duomo di Napoli, cunoscut și sub numele de Catedrala din Napoli sau Catedrala Sfântul Ianuarie, Catedrale di San Gennaro. Este una dintre cele mai importante și semnificative biserici din orașul Napoli. Fațada principală a catedralei este de un stil neoclasic și a fost realizată în secolul al XVIII-lea cu o intrare monumentală, însoțită de 2 turnuri. La intrare sunt prezente columne corintice și statui religioase care subliniază solemnitatea și importanța spirituală a lăcașului. Miracolul sângelui Sfântului Ianuarie se referă la faptul că sângele său, care este păstrat în 2 amfore, se lichefiază în anumite momente ale anului. Acest fenomen a fost observat pentru prima dată în Evul Mediu, iar de atunci a fost documentat și studiat cu atenție. Se spune că sângele se transformă dintr-o masă solidă într-o substanță lichidă, iar acest lucru este considerat un semn al protecției divine asupra orașului Napoli și al celor care locuiesc acolo. Primul document istoric care menționează acest miracol datează din anul 1329, când procesul lichefierii sângelui a fost documentat în cadrul unui eveniment religios. La acea vreme, acest fenomen a fost privit ca o dovadă a sfințeniei Sfântului Ianuarie și a ajutorului său divin. Miracolul de care vă spuneam mai devreme are loc în mod tradițional în cadrul unor ceremonii religioase, iar arhiepiscopul de Napoli este cel care prezidează ceremonia. Credincioșii se adună în catedrala din Napoli pentru a fi martori a acestui fenomen, care este considerat o confirmare a sfințeniei Sfântului Ianuarie. Lichefierea sângelui este un fenomen ce nu poate fi explicat științific și a fost subiectul multor controverse de-a lungul istoriei. Cu toate acestea, fenomenul rămâne un aspect central al credinței populare din Napoli, iar miraculoasele evenimente continuă să atragă numeroși pelerini din întreaga lume. De-a lungul timpului s-au înregistrat perioade în care sângele nu s-a lichefiat, ceea ce a provocat temeri și neliniște printre localnici, iar astfel de evenimente sunt adesea interpretate ca semne ale unor vremuri grele sau de criză pentru acest oraș. Mă întreb dacă aceste vremuri pe care le trăim chiar acum, care într-adevăr sunt vremuri grele, în aceste vremuri, oare sângele s-a mai lichefiat sau nu? Probabil aici ar fi amforele alea, pare că intră multe lucruri. Scrie museum. Museum. Ar putea aici să fie totuși.